Mi-am îndeplinit un vis. Am ajuns anul acesta pentru prima dată în Delta Dunării. Îmi doream de foarte multă vreme să o văd și s-a întâmplat. Am plecat cu mașina. Traseul a fost Brașov, Ploiești, Slobozia, Tulcea. Am lăsat mașina în Tulcea, lângă casa sindicatelor. Acolo este și o parcare privată, dar când am ajuns noi nu mai era niciun loc disponibil, așa că am parcat în parcarea publică. Parcarea a costat 20 de lei pe zi. Se poate plăti pe loc la automat, prin SMS sau prin aplicație. Pentru că noi am fost în perioada 1-5 iunie, am plătit doar 2 zile practic parcare, pentru că duminica și sărbătorile legale, parcarea este gratuită. Nu se poate ajunge cu mașina până în Sulina. Acest oraș este înconjurat de ape și nu este legat la rețeaua de drumuri ale României. Am înțeles că există un BAC, dar circulă rar și este și foarte scump, deci nu prea merită. Și oricum în Sulina ai foarte multe taxiuri dacă ai nevoie să mergi distanțe mai lungi. Noi am avut noroc la cazare să avem și biciclete. De la Gazde am înțeles că există autobuz în localitate. Eu, sinceră să fiu, nu am văzut niciun lucru de asta de acolo, dar le cred pe cuvânt, ele știu mai bine. Din Tulcea am mers cu cei de la Navrom Delta. La dus am avut catamaran, la întors navă clasică. Biletele le-am cumpărat online cu câteva zile înainte. 56 de lei a costat un bilet și drumul a durat aproximativ 4 ore. Las un link în primul comentariu cu site-ul celor de la Navrom Delta pentru mai multe detalii dacă te interesează. La o simplă căutare pe Google vei vedea că sunt mai multe variante de transport între Tulcea și Sulina. Există și bărci rapide, bărci mici, care fac o oră și jumătate, dar nu știu cât de confortabile sunt, iar dacă ai rău de mare, nu cred că sunt indicate. Chiar dacă am făcut mai mult, am preferat barcă mare, pe care te poți mișca, să ai unde mergi la toaletă. Cazarea am luat-o prin Airbnb și a fost foarte faină. Au avut tot ce ne trebuia. Exista și bucătărie, dotată cu aragaz, frigider, cuptor cu microunde, aparat de cafea. A fost aproape de faleză, de restaurante, de magazine. Un mare plus a fost faptul că ne-au fost puse la dispoziție gratuit biciclete. Acestea au fost utile, ne-am dus cu ele la plajă, pentru că este destul de departe plaja, dar ne-am și plimbat cu ele prin localitate. Cazarea se numește Maria Enic Guest House. Au doar 3 camere, fiecare cu baie proprie. Sunt camere construite în aceeași curte cu proprietari foarte amabili care ne-au ajutat cu foarte multe informații, cu care am stat la povești. A doua zi am mers într-o excursie de câteva ore, excursie cu barca plus safari la pădurea Lete. A costat 90 de lei de persoană. Toată faleza este plină de panouri și reclame la astfel de excursii. Las pagina de Facebook a celui cu care am mers noi. Am plecat la 9 dimineața din port, am mers pe canale până la Cardon, de aici am fost preluați de o mașină și am plecat către rezervația Letea. Am văzut mulți cai pe drum, foarte frumoși. Șofer, dar și ghid ne-a fost Denisa, o tânără foarte faină, care avea în jur de 20 de ani. Mi-a plăcut mult de tot de ea, foarte descurcăreață. A avut și probleme cu mașina, a gestionat foarte bine un grup foarte mare de oameni. S-a dat o lege, s-a ordonat să fie omorâți toți caii pentru că caii nu mai erau folositori. Localicilor li s-a făcut milă să omoare caii pentru că un localic putea să ajungă să aibă și 20 de cai. Așa că ei i-au eliberat pe câmp. Și din generație în generație s-au sălbăticii, nevăzând, domne, fiind atinși. De aceea ei sunt cai sălbatici. Nu a venit nimeni și a adus un cal sălbatic și l-a lăsat aici. Ei s-au sălbăticit din generație în generație. În partea stângă avem liana grecească. Aceasta este, care se învârte, vedeți, după copac. Este un parazit al copacului, se învârte de jur împrejur, sugrumă copacul și după moare odată cu el. Am zis că ei nu au voie în pădure pentru că dărâmă copacii, mănâncă scoarța acestuia, caii mănâncă scoarța copacului pentru că fac o pieliță la dinți și îi ajută să dea acea pieliță jos. La fel avem și țipirigul, dacă l-ați văzut, tu face amaro, la fel, e ca un fel de ață dentară pentru cai când este verde. Și avem urme de la
acea liană grecească, pe această creangă, cum a fost sugrumată. Liana a fost mâncată de cai. Intrarea în rezervație costă 5 lei. Se plătește la pădurarul de la poartă. Mi-ar fi plăcut să stăm mai mult aici, dar veneau multe grupuri mari. Plus că trebuia să mergem la masă. Masa s-a plătit separat, nu a fost inclusă în excursie și nici nu a fost obligatorie, doar că dacă nu luai și masă, trebuia să aștepți restul grupului care mânca. Masa constă într-un meniu standard, cu 2 preparate din pește și desert, plus vin, tuică și apă. Desertul nu știu dacă este mereu același, dar noi am primit niște gogoși foarte pufoase și foarte gustoase. Eu am cerut cu o seară înainte meniu vegetarian, ca să nu car după mine mâncare și să mănânc și eu cu gașca de prieteni. Am fost puțin dezamăgită, am primit niște cartofi prăjiți și o salată cu roșii și ceapă. Meniul cu pește a costat 70 de lei, iar pentru al meu mi-au cerut 25 de lei. Ar fi fost foarte bună o eșarfă mai lată în excursia asta, să o pun pe urechi, dar și pe gură și nas, pentru că vântul a fost deranjant, mai ales la întoarcere, când barca a mers cu viteză mare. Într-una din zile, explorând la Pasulina, am dat peste un muzeu. De fapt, este o colecție privată, deschisă publicului, chiar recomand vizitarea. Costă 10 lei intrarea. Se află pe strada aceea Rosetti, numărul 5. Domnul care deține colecția este o adevărată enciclopedie. Atâtea lucruri îți povestește și atâtea date și detalii ține minte. Am ajuns și la plajă. Destul de liberă a fost, nu era înghesuială ca pe litoral, era liniște, fără muzică care urlă în boxe. Așa arată o benzinărie în Sulina. De aici alimentează mașinile și bărcile locale. Lângă benzinărie se vând și buteliile de gaz pe care localnicii le folosesc la gătit și cred că și la încălzit. Am văzut multe clădiri frumoase aici, dar și destule lăsate în paragină. M-a dus puțin cu gândul la Băile Orculane. Acolo am mai văzut clădiri superbe, abandonate. Din fericire, unele văd că se renovează. De asemenea, am văzut că se construiește mult de la zero. Apar clădiri noi. Mi-a plăcut enorm faptul că multe curți erau pline cu vegetație, cu flori, în special trandafiri. De asemenea, animalele de pe stradă erau foarte relaxate. Sâmbătă seara am avut parte de un spectacol de dans superb. Eram pe terasa unui restaurant la masă și deodată apare un grup de dansatori, foarte tineri și foarte frumoși. Au dansat dansuri rusești și grecești. A fost o bucurie să-i privești. În interiorul restaurantului era un banchet al clasei a 12-a. Pentru ei au venit dansatorii, dar îți dai seama că ne-am bucurat și noi turiștii de pe lângă să-i vedem. Am încercat să vin în acest clip cu detalii utile pentru cine vrea să meargă în Delta și nu am mai fost până acum. Am vrut să fie și relaxant, sper că mi-a ieșit. Dacă mai sunt lucruri care mi-au scăpat, informații pe care ai vrea să le știi și nu le-am menționat în clip, aștept întrebările în comentarii. Îți mulțumesc pentru vizionare și sunt curioasă dacă până acum ai vizitat Delta Dunării. Pa, pa!